Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Va putea Slatircoglu să-l ierte pe Halil Ibrahim? Dragostea este poate una dintre cele mai complexe emoții umane. Uneori îl duce la cer, alteori atinge pământul. Conține speranță, dar poate aduce și o mare durere. Ceea ce s-a întâmplat între Slatircoglu și Halil Ibrahim pare să fie o reflectare a acestor sentimente. Acest cuplu a fost cândva un simbol al marii iubiri, atât pe ecrane, cât și pe scena vieții. Cu toate acestea, provocările unice ale iubirii și ale vieții au separat drumurile acestor două stele. Deci, este posibil să ierți totul în dragoste? Ar putea Slatircoglu să-l mai iubească pe Halil Ibrahim, în ciuda rănilor adânci pe care le-a suferit? Dragostea este o emoție care întărește oamenii. O persoană crede că nu poate face nimic pentru persoana pe care o iubește. Cu toate acestea, dragostea include sacrificiu și înțelegere, precum și o mare durere. Slatircoglu a experimentat, poate, cele mai dificile aspecte ale poveștii ei de dragoste cu Halil Ibrahim. Știri în mass media, bârfe, sentimente intense unul pentru celălalt. Toate acestea pot provoca răni adânci într-o relație. Iertarea poate fi cea mai grea parte a iubirii. Pentru că a ierta nu înseamnă doar a ignora o greșeală făcută. Înseamnă, de asemenea, să accepti durerea trăită, să o înfrunți și să o depășești. Slatircoglu este posibil să fi suferit răni majore în timp ce locuia cu Halil Ibrahim. Cu toate acestea, crezând că iertarea este posibilă în dragoste, ai putea încă să simți dragoste pentru Halil Ibrahim adânc în inima ta? Acesta este un lucru pe care numai Slatircoglu îl poate ști. Slatircoglu este un nume care înfățișează o imagine a unei femei puternice în fața ecranelor, dar arată și o mare rezistență în viața ei reală. Dificultățile pe care le-a întâmpinat și lupta lui împotriva lor sporesc admirația noastră pentru el. Poate că această putere l-a făcut să fie mai precaut cu Halil Ibrahim. Rănile pe care le-ați experimentat vă pot împiedica să iertați. Cu toate acestea, dacă dragostea pe care o simți pentru ea încă există adânc în inima ta, acea iubire poate învinge orice. Halil Ibrahim este persoana de cealaltă parte a iubirii. Emoțiile pe care le-a experimentat în timpul acestui proces pot să nu fie diferite de cele ale lui Sla. Uneori s-ar putea să regreti acțiunile tale, iar alteori te poți învinovăți pentru experiențele tale. Cu toate acestea, dragostea și afecțiunea sunt sentimente care ar trebui împărtășite între două persoane. Dacă Halil Ibrahim își menține în continuare dragostea pentru Slatircoglu, se poate face un pas mare pentru ca această dragoste să înflorească din nou. Iertarea înseamnă a face pace cu tine însuți, lăsarea trecutului în urmă oferă oportunitatea de a o lua de la capăt. Cu toate acestea, durerea și rănirea experimentate în timpul acestui proces pot îngreuna iertarea. Este Slatircoglu dispus să-l ierte pe Halil Ibrahim? Răspunsul la această întrebare poate apărea în timp. Pentru că iubirea este un sentiment care se maturizează cu timpul și se frământă cu durere. Dacă Sla încă îl iubește pe Halil Ibrahim și se gândește să-i mai ofere o șansă, se poate face un pas mare pentru a reînvia această iubire. Uneori, dragostea poate reveni la viață, ca un foenix care se ridică din cenușă. Acest lucru poate fi posibil atunci când doi oameni își amintesc dragostea unul față de celălalt și lasă în urmă durerea trecutului. Această posibilitate există și pentru Slatircoglu și Halil Ibrahim. Dacă iubirea reciprocă este încă vie și vă puteți ierta unul pe altul, renașterea acestei iubiri poate fi inevitabilă. Dragostea este o emoție complexă, iar iertarea face parte din această complexitate. Doar ei știu dacă Slatircoglu îl mai iubește pe Halil Ibrahim și ce s-a întâmplat între ei. Cu toate acestea, întrebarea dacă este posibil să ierți totul în dragoste depinde de dragostea pe care acești doi oameni o au unul față de celălalt și de procesele prin care trec.
Dacă există cu adevărat iubire, este posibilă și iertarea. Cu toate acestea, profunzimea durerii experimentate și rezistența la acea durere pot fi cele mai mari obstacole în calea iertării. Dragostea lui Slatirkoglu și Halil Ibrahim a fost o poveste care a fost urmată cu mare entuziasm o vreme și a avut loc în inimile multor oameni. Acum, dacă această iubire se reaprinde depinde doar de decizia acestor două persoane. Totul poate fi iertat în dragoste sau unele răni nu se vindecă niciodată? Timpul și dragostea din inimile acestor două vedete vor oferi răspunsurile la aceste întrebări. Sulla nu a îngenunchiat când a fost trădată de această persoană, dar a văzut insultele de care râdea vispanul care nu a putut să o atingă, care trăia succesul pe care l-a obținut când a ajuns la vârful carierei. Aceasta este execuția unei fete care, ca într-un basm, a ajuns în lumea cinematografiei și care a venit la ea. Când îți aduci aminte care a fost lăuda ei, îți vei aminti și de asta. Deci, acum mergi spre el se îndreaptă încet spre alimentatorul lui rupt. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali